Bună ziua, frumoși mei tauri, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre provocarea și surpriza lunii iunie pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia taurului. Începem cu provocarea, bineînțeles, să vedem care este și cum putem ajuta cu sfaturi de la cărțile de tarot pentru voi. A sărit prima carte ca provocare, este lumea. Lumea ne spune ne vorbește, că ești provocat să... Îmi vine să spun pentru unii dintre voi să închideți un capitol, dar pentru alții dintre voi să ajungeți în vârf, să vă individualizați în totalitate, dragii mei. E momentul să vă puneți pe un piedestal pe voi, pentru că mie îmi lasă impresia că mulți dintre voi sunteți meritați un titlu, meritați o recunoștință sau o recunoaștere, meritați să fiți în lumină și să aveți succes. Dar înainte de a ajunge să avem un succes sau înainte de a ajunge să credem că suntem compleți, pentru că lumea este ultima carte dintre arcanele majore, da? Ne arată că se închide o muncă personală pe care am făcut-o cu noi, ne arată că se închide un capitol din viața noastră sau ar trebui să se închidă ca să începem un alt capitol, da? E o etapă la care am ajuns și trebuie finalizată. Așadar, provocarea vine pe această parte pentru unii dintre voi, dar are legătură cu individualitatea ta sau cu pusul tău în lumină. Nu vorbim despre ego, nu vorbim despre așa ceva. Aici ego-ul este nu știu cum se spune în românește exact, nu mi iese cuvântul acum în românește, mi iese doar în spaniolă, în fine. Ai depășit perioada în care erai foarte egoic, da? Aici este vorba despre totalitatea ta, personalitatea ta pură, care trebuie pusă în lumină, dar în același timp trebuie să închizi un capitol anterior al personalității tale și să pui în lumină noua personalitate, îmi vine să spun. Este o carte pozitivă, dragii mei, așadar o luăm ca pe o provocare foarte pozitivă și foarte, hai să zicem, provocatoare, dacă vreți, da? Să repetăm cuvinte. Hai să vedem ce te poate ajuta să te pui în lumină. Ia uite ce a sărit, foarte interesant aici. Îndrăgostiții, colaborările, îmi vine să spun că te vor ajuta să te pui în evidență. Wow, împărăteasa! Foarte tare ești la voi. Ok, au sărit 3 de spade și au mai sărit încă 2 cărți. Hai să le luăm. As de cupe și Marele Preot. Foarte interesant. Dragii mei tauri, ce se întâmplă aici, să spunem așa, cu această nouă personalitate pe care tu trebuie să o pui în evidență, da? Să lași fosta personalitate taur în urmă și să o pui în evidență pe aceasta nouă pe care, pentru că tu aici, în cartea Lumea, să nu uităm că avem în fiecare colț avem cele 4 energii. O energie, da? 4 energii. Ai trecut prin foarte multe experiențe în ultima perioadă, experiențe care te-au făcut să crești. Ceea ce tu ai învățat și ceea ce pe tine te-a ajutat să crești trebuie pus în evidență. Este munca interioară pe care tu ai făcut-o cu tine. Așadar, ești provocat la acest aspect, să pui în evidență. Ce te poate ajuta? După cum am spus, prima carte este Îndrăgostiții, care ne vorbesc despre colaborarea cu celălalt. Nu vorbim despre partenerul de viață, vorbim despre colaborarea cu oricine înseamnă celălalt, da? Colaborare de tu a tu. E ca și cum într-un fel sau altul, un echilibru. Încearcă să conștientizezi în primul rând la tine că nu poți să mergi pe 2 fronturi, pentru că avem Gemeni aici și Gemenii în astrologie ne vorbesc despre dualitate și putem să cădem de foarte multe ori în propria noastră. De-aia a ieșit 3 de spade ca pistă aici să-mi spună că în anumite ocazii ne este foarte greu să rămânem centrați pe a ne evidenția personalitatea
pe care ne-am construit-o în momentul de față, da? Ne este greu pentru că avem dubii. Cădem în dualitate. Nu credem că noi suntem atât de importanți, interesanți și așa mai departe, da? De-aia trebuie văzut dacă ai tendința să cazi în dualitate. Dacă ai această tendință, încearcă să te centrezi doar pe conversații, nu de la inimă, ci conversații de egalitate, și dacă sunt conversații mentale, să fie strict corecte față de celălalt și să fii atent ca celălalt să fie corect cu tine, da? Este vorba de un cert echilibru în același timp când vorbim despre tu și celălalt, da? Vorbim despre următoarea carte de ajutor, Împărăteasa. Ce să vorbim despre Împărăteasă, care înglobează cele 4 regine și care din nou vorbim despre 4 energii, da? Deci aici tot ce înseamnă 4 energii, tot ce înseamnă munca ta interioară pe care ai făcut-o până în momentul de față, ne-o exprimă și Împărăteasa și ne spune că tu ai devenit deja o persoană completă, doar că nu ești sigur pe tine încă. Ai dubii, mai ai momente de căderi în, nu știu, poate în melancolie, poate în amintiri care te fac să suferi din nou, da? Sunt anumite momente în care te dezechilibrezi într-un fel sau altul și vine atunci când intră în tine dualitatea sau neîncrederea, da? Frica ar putea să fie pentru unii dintre voi frica de a nu crede, adică în momentul în care nu crezi cu adevărat că tu ești un om muncit, domne, că ai muncit cu tine de ți-a sărit capacele, da? Să mai și glumim puțin. Frica de a alege pentru a nu avea eșecuri ar putea să fie mare. Și atunci, în momentul în care noi conștientizăm, sau pentru noi este o mare provocare să ne punem în evidență, pentru a ne pune în evidență trebuie să ne înfrângem frica de eșec. Mi-e frică să aleg pentru mine, nu știu, ori un partener de viață, ori un job, ori să mă bag într-o colaborare de afaceri. Mi-e frică pentru a nu eșua. Când tu crezi cu adevărat în munca personală pe care ai făcut-o cu tine, în creșterea ta personală, n-ai cum să te mai duci atât de mult către această frică de eșec, da? Sau frica de a alege pentru a nu pierde. Și dacă pierzi, aici ca și cum se spune, indiferent dacă pierzi, nu vei pierde din esența ta, indiferent dacă vei avea un eșec. Nu o lua ca pe un eșec, o iau ca pe o altă lecție. Dar trebuie să transcenzi, uite, vezi, acum a ieșit, probabil că e corect, habar n-am, frica de eșec. Aici, asta este cea mai mare problemă a taurilor, probabil. Și aici, ultimile cărți de ajutor, Marele Preot și Asul de Cupe. Marele Preot, din nou vorbim despre învățare, da? Să nu uităm că Marele Preot, în primul rând, ne vorbește despre tradiție, dar în al doilea rând ne vorbește despre învățare, adică maestru, ai devenit un maestru. Sau poate, de ce nu, această persoană cu care tu poți să comunici, să împarți din fricile tale, ar putea să fie persoana care să-ți facă de maestru, să fie îndrumătorul tău, să te ajute cum să ajungi să fii cumva împlinit din punct de vedere emoțional, satisfăcut, nu neapărat împlinit, satisfăcut cu alegerile pe care le iei, inclusiv dacă ți-e frică de eșec. Da? Deci aici vorbim despre o ghidare, un ghid care ar putea să te ajute să te pui în evidență, să te pui în valoare, să-ți recunoști toate calitățile tale, pentru că ai foarte multe, recunoaște munca personală pe care ai făcut-o și pune-o pe masă, pune-o în practică, fă ceva cu ea. Nu o ține pur și simplu ca bagaj. Nu. Alege să trăiești ceea ce ai învățat, să practici, pentru că aici avem
practica, pentru că e vorba de pământ, da? În cartea Împărăteasa, începe practica și nu te mai lăsa dus către frică, către eșec. Nu știu, simt foarte mult acest aspect aici. Așadar, dragii mei tauri, mare provocare pentru voi să vă arătați, să ieșiți în lumină și să arătați cine sunteți. Aici e ca și cum eu sunt șeful, da? Eu sunt șeful, eu sunt maestrul vieții mele, eu pot să fac absolut tot, avem 3 arcane majore impresionante și avem și îndrăgostiții. Este doar, îmi vine să spun o chestiune de alegere. Alege să te pui în lumină, în valoare și să devii un maestru, dacă vrei, pentru ceilalți, cei care aveți gânduri de proiecte umanitare, ar putea să fie, puneți-vă în lumină acest aspect al vostru, pentru că puteți ajunge să fiți un mare, mare, mare maestru spiritual, inclusiv, da. Nu vă mai dați înapoi, nu vă mai fie frică. Chiar dacă la început nimic nu iese cum trebuie sau cum noi ne așteptăm să iasă, da? Nu contează, mergeți mai departe. Eu vă dau exemplul meu, eu când am deschis canalul de YouTube, eram terminată, mi-era așa de, pentru că eu am foarte mult respect, în momentul în care ai foarte mult respect pentru ceea ce vrei să construiești, n-ai cum să-l consideri un eșec, n-ai cum. Chiar dacă, da, poate ești dezamăgit pentru că nu-ți ies lucrurile așa cum tu te aștepți, nu contează, important e să faci, să practici și să practici și să practici, pentru că ai resurse, ești foarte plin, ești foarte creativ și ești foarte... da, ai foarte multe resurse cu care să te poți pune în lumină, indiferent despre ce vorbim. Nu vorbim neapărat aici, pentru unii dintre voi ar putea să fie legată provocarea de a închide un capitol dureros, da? Revenim. Cred că o să iasă mai lungă etalarea voastră, dar mi-a atras foarte mult atenția acum tot contextul, da? La toate cărțile. Pentru unii dintre voi, probabil că provocarea vine pe parte sentimentală, pe parte de relație, în care e momentul să închideți un capitol dureros din viața voastră care a avut loc, poate, de multe ori, sau poate că voi încă nu v-ați vindecat și este vorba de, probabil nu v-ați vindecat de partenerul de viață sau de ceea ce v-a făcut partenerul de viață. Poate unii dintre voi vorbim, sau poate tu ai făcut. Se poate citi întotdeauna viceversa când vorbim despre relații. Da? Poate aici s-a produs o durere, tu ai trădat sau ai fost trădat, aici vorbim despre relații care au existat, în care au existat trădări, nu neapărat de triunghiuri amoroase, ci pur și simplu, nu știu, dezamăgirea a fost atât de mare încât durerea încă persistă și lumea vine și spune, ajunge, închideți, da? Stați de vorbă, vedeți ce faceți, cum ajungeți aici la o înțelegere, pentru că avem îndrăgostiții, Mercur, comunicare, negociere, da? Cum ajungem la un pact între noi să putem să lăsăm odată pentru totdeauna capitolul ăla și să mă pot vindeca și eu, da? Sau cine care dintre voi are nevoie să se vindece. Este nevoie de foarte multă nutriție, îmi vine să spun, a acestei relații. Este nevoie de foarte multă compromis, este nevoie de foarte mult pentru unii dintre voi ar putea să fie activarea lui Venus. E posibil aici ca unii dintre voi să aveți nevoie, partea feminină mai ales și nu numai, da, și bărbații pot să-și activeze Venusul de pe harta lor natală, planeta Venus. Cum o activezi? Văzând ce îți place la partenerul de viață, pentru că aici avem 2 parteneri probabil foarte diferiți, dar cu multe lucruri în comun. Vedem pe cineva foarte împământat, te vedem pe tine aici în Taur, dar o vedem și pe Venus care guvernează Taurul. Și partenerul de viață este unul împământat și partenerul de viață este o persoană care poate
care are foarte mult potențial și vorbim despre a se compromite fiecare dintre voi. Pentru ce? Pentru ca această relație să renască într-un fel sau altul. Dar înainte să se ajungă la o renaștere, la un alt ciclu, dacă vreți, pentru că aici vorbim despre a încheia, că trebuie neapărat încheiat ceea ce încă mai sângerează, da? N-aș spune că este vorba despre un divorț. Pentru foarte puțini dintre voi ar putea să se ia hotărârea sau pactul la care ajungeți, ar putea să fie provocarea, vine cu, hai să vedem ce facem, închidem o dată capitolul ăsta, relația asta, pentru că este una dureroasă și parcă nu mai ieșim din durere și aici hotărâm, da? Cu toată iubirea, între ghilimele, sau cu toată compasiunea față de ceea ce am trăit, vom trăi în continuare cu sufletul plin când ne aducem aminte unul de celălalt, dar nu putem să trăim împreună și decidem să divorțăm. Putem să vorbim despre un divorț amiabil, un divorț conștient între două persoane, da? O separare conștientă între două persoane care știu că își fac rău dacă sunt împreună și preferă ca fiecare să, adică aleg, da? Aleg calea cea mai senină, îmi vine să spun, de a închide o relație, da? Ar putea să fie și acest aspect pentru cei care știți că, dragii mei, relația voastră nu reușește și nu reușește, da, este dureroasă, indiferent cât de mult ați încercat să o alimentați, indiferent cât de mult ați încercat să contribuiți și să vă compromiteți, ceva e în regulă, pentru că fiecare probabil are rana lui și aici este vorba despre ce facem. Hai la psiholog. Da, poate să fie și asta. Hotărârea să fie, ori unii dintre voi, puțin, după cum am spus, eu nu simt despărțire aici. Dar pentru unii dintre voi posibil să fie asta, dar pentru alții dintre voi hotărârea poate să fie hai la terapie. Hai la terapie de cuplu, pentru că doar așa putem să rezolvăm toate aceste dureri pe care le avem. Poate sunt bagaje ale noastre din care am venit, cu care am venit în această relație, pentru că niciunul dintre noi n-a intrat în relația asta vindecat. Da? Deci poate fi foarte profund, aici putem să vorbim despre mult mai multe lucruri, dar na, este o uitare generală, așadar, dragii mei. Bine, generală, colectivă mă refer, aici vorbim doar despre asta, ne oprim și trecem la surpriză. Hai să vedem, pentru Taur, surpriza lunii, ia uite, 3 de spade, deci aici vorbim despre, dragii mei, 3 de spade are relevanță în această lună pentru voi, ce sângerează și ce nu s-a încă, ori frica de eșec, ori rana care încă sângerează este prezentă în luna iunie, așadar surpriza vine tot pe partea asta. Hai să vedem cu ce vine la bagaj 3 de spade, cu moartea, vezi? Deci eu nu scot cărțile, ele sar singure, vor să ne spună foarte, hai să zicem așa, concret, vor să ne spună foarte concret pentru că sar singure, da? 6 de spade, regina de bâte, da. No, au căzut foarte multe, sărise una înainte, o luăm regina de spade. Wow, foarte relevant și aici. Surpriza e posibil să fie, dragii mei. Mie vine să spun conștientizarea traumelor. Din nou avem 2 parteneri aici, da? Vreau să rămână foarte clar. Acest 3 de spade a ieșit între acești 2 parteneri. Unul dintre parteneri ignoră faptul că a făcut rău sau faptul că a fost rănit. E ca și cum nu vrea să își privească rana sau nu vrea să privească durerea pe care a provocat-o, da? Ignoră pur și simplu, iar nici celălalt nu e că ia în brațe rana asta, dar celălalt este cel puțin un pic mai, hai să spunem, mai pragmatic și mai egoist. Celălalt zice, domne, indiferent că m-ai rănit, eu aici, că sunt o regină de bâte, te iert.
Da? Deci aici am conotația de un ego foarte mare care zice, indiferent că m-ai rănit de ieri, celălalt poate nu recunoaște, poate, nu știu, într-un fel sau altul, eu simt aici că e ca și cum ți se spune, da? Nu știu care e care dintre voi doi, acum voi gândiți-vă și vă regăsiți acolo în aceste energii, dar cel care ignoră ce a făcut sau ignoră că suferă, este persoana care cel mai mult critică și e ca și cum îți spune ție în față că tu m-ai făcut să te rănesc într-un fel sau altul, atitudinea ta m-a făcut să te rănesc, egoismul tău m-a făcut să te rănesc, nu știu, e ca un fel de scuză, vine cu o scuză la pachet pentru că ignoră faptul că a făcut rău sau faptul că suferă. Sau aici zice din cauza ta m-am răcit, din cauza ta îți reproșez, nu știu, pentru că mi-ai făcut atât de mult rău. Da? Deci aici este vorba tot despre rana care este probabil încă activă în ceea ce am văzut aici pentru voi, da? Pentru cei care aveți legătură cu zodia Taur, indiferent că aveți luna, ascendentul și așa mai departe. Vorbim despre lucruri din trecut, vorbim despre probabil critici foarte multe, vorbim despre, nu știu, o perioadă tumultoasă, plină de zbucium, de multe lucruri care ne urmăresc, cumva vine să spun, da? Și aici este vorba de a ajunge odată la liman cu tot ceea ce ne-am făcut, pentru că se activează. Surpriza este că, domne, trebuie rezolvată treaba, n-ai cum să mai stai pe loc. Aici trebuie ajuns la liman odată. Liniștire sufletească, e nevoie de vindecare. Prima carte a ieșit moartea. Moartea vine și spune toată durerea și tot răul pe care vi l-ați făcut are scopul să transforme sau să vă transforme pe fiecare dintre voi într-un mod particular. Tu, dacă ai făcut rău, vei învăța o mare lecție aici, da? Iar tu, dacă ești în poziția de suferință, vei învăța o mare lecție de la persoana care te-a făcut să suferi. Deci aici este vorba despre a învăța ceva din această lecție dureroasă, din această durere, trădare, ce-o fi fost, da? Pentru ce? Pentru a putea renaște. Nu pot să... Pentru a putea renaște și a putea lua bagajul ăsta cu mine, dar a ajunge la liniște sufletească, a ajunge la liman, după cum am spus, da? Deci aici nu este vorba doar despre, ok, da, învăț. Ce învăț? Păi nu știu, ce înveți? Pentru că bagajul ăsta nu o să-l rezolvi, adică nu o să-l... Șasele de spade, vreau să înțelegeți că este o carte care, spadele astea sunt înfipte în barca asta, deci tu n-ai nicio șansă să zici acest trecut n-a existat. Nu! Toate lucrurile care s-au spus, care au făcut rău, vor exista în viața ta în continuare. Ideea este că vei ști, da? Dacă înveți lecția, te va schimba în totalitate și te va face să devii o altă persoană învățând această lecție. Aici vorbim despre ajung să trăiesc în liniște sufletească, indiferent de ceea ce mi s-a întâmplat în viață, indiferent de care a fost această mare durere, pentru că am învățat cu adevărat lecția. Doar atunci se vindecă ceva în noi, când cu adevărat am învățat o lecție și atunci se închide un ciclu, un capitol în viața noastră și nu mai intrăm într-o altă relație toxică, de exemplu, da? Dacă aici vorbim despre o relație toxică. E vorba de a învăța, Domne, odată. Unul de la celălalt sau fiecare dintre voi veți învăța ceva. Este inevitabil să nu învățați ceva din ceea ce s-a întâmplat. Cam asta e ceea ce vedem aici. Foarte interesant la voi aici. Dragii mei Taur, vă aștept să-mi povestiți. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!